Credeți dumneavoastră că Dumnezeu ne cunoaște dorințele și gândurile noastre? Amin. Când am intrat în biserică, m-am pus aici pe scaun. Fratele din spatele meu mă bate pe umăr și îmi spune: te rog să cânți cântarea Să-mi dai Iisus, dar nu prea mult. Fără ca fratele să știe că noi, de fapt, aceasta era cântarea care o aveam pregătită. Ne ascultă Domnul dorințele. Nu știu ce dorință ai dumneata în această seară, dar Dumnezeu te va binecuvânta. Și orice necaz, și orice problemă, El poate să rezolve. Iisus, dar nu prea mult, în viața mea pribeagă, ca nu cumva, Doamne, să nu, că sunt un bulgăr de pământ în lumea aceasta. Aceasta largă, ca nu cumva, Doamne, să nu, că sunt un bulgăr de pământ în lumea aceasta largă, în lumea aceasta largă. Te rog să-mi dai în orice zi omerul plin cu mană și cel ce strânge îndoit mai mult decât ai poruncit, să nu-l mai bagi în seamă, să nu-l mai bagi în seamă. Și cel ce strânge îndoit mai mult decât ai poruncit, să nu-l mai bagi în seamă, să nu-l mai bagi în seamă. Să-mi dai ce tu dorești să-mi dai, oricâte eu ți-aș cere. Aș vrea, Iisus, tu voia mea, oricât de mult aș insista cu cererile mele, cu cererile mele. Haideți cu toți! Aș vrea, Iisus, tu voia mea, oricât de mult aș insista cu cererile mele.
știu cum vei, ca văduvei bănuții, să dau cu toată inima, Iisuse, să pot ajuta flămânzii și despulții, flămânzii și despulții. Toată adunarea să dau cu toată inima, Iisuse,